Nu intră cu berbecele ca ăia de la forțele speciale ale poliției. Când sparg uși, el intră cu pacea lui. El intră cu binecuvântarea lui. El intră cu Duhul lui cel Sfânt și vrea să restaureze. El vrea să te pună deoparte pentru veșnicie. El vrea să-ți umple inima de putere. El vrea să-ți repare relațiile din viața ta, din casa ta, de la servici, de acolo de unde oamenii nu te înțeleg. Știi? Poate vei spune, știi, eu sunt uitat de Dumnezeu. Eu sunt un pârlit. Eu sunt un pârlit. Pe mine lumea nu mă bagă în seamă. Dar astăzi Dumnezeu te bagă în seamă. Astăzi Dumnezeu vrea să se apropie de inima ta. Astăzi Dumnezeu vrea să-ți spună, te iubesc. Te iubesc cu o dragoste nepieritoare. Doamne, îndură-te de noi. Aș vrea ca frații, cei care îl știu pe Iisus Hristos, să nu spună nimic, doar să plece capetele rugăciunii, să înceapă să mijlocească, ca Dumnezeu să cheme suflete la pocăință. Amin. Frații și surori, și aș vrea să te întreb, iubitul meu, nu știu cine ești, dacă crezi că și pentru tine a murit Iisus Hristos, dacă crezi că și pentru tine Iisus Hristos și-a deschis de bunăvoie, și-a deschis de bunăvoie brațele s-au urcat pe crucea Golgotei. Dacă este cineva aici care are nevoie de Iisus Hristos ca Domn și Mântuitor, îl rog în timp ce frații se roagă să ridici o mână către cer. Dumnezeu să vadă mâna ta. E bucurie mare în cerul când nu. Aleluia! Dumnezeu să vadă mâna ta. Atenție mare! Spune Scriptura că atunci când un om spune că îl vrea pe Dumnezeu, se încinge o mare sărbătoare în cer. Amin! Și îngerii cântă, și îngerii cântă, și îngerii dau slavă lui Dumnezeu, pentru că Iisus Hristos mai cheamă și astăzi oameni la pocăință. Aleluia! Mărire ție, Iisus! Amin! Știți ce vreau să fac? În timp ce fratele Militeanu continuă cântarea, aș vrea ca cei care s-au hotărât pentru Iisus Hristos să vină lângă mine. Vreau să mă rog pentru ei, împreună cu fratele Nelu, cu fratele Păstor. Haideți lângă mine să mă rog pentru voi, ca Dumnezeu să vă dea veșnicia în dar. Amin. Cei care v-ați hotărât pentru Iisus. Haideți, haideți soră, haideți și voi, haideți și tu. Și cel de lângă tine, chiar dacă mi-a ridicat mâna, nu-mi face că mă rog pentru tine. Veniți la Domnul. Mai este aici un suflet, Vino frate cu Nelu, poverile frate tale. Păstor, haideți să ne rugăm pentru oameni. Vino, femeie, și tu.